ziua, bună ziua! Bine ați venit la Camelia în bucătărie, la prăjituri cu Camelia și bucate gustoase. Uitați, sunt umpluți, încă iese abur din ei și îi dăm prin miere, așa. Și acum întoarcem și prindem așa aici. Astăzi o să facem mucenicii făcuți cu acest aluat și este fără zahăr și am să-i umplu cu Nutella și cu nucă și am să pun deasupra miere de albine și nucă. Așa, și miere de albine, nucă, nuca o măcinăm, nuca, eu am prăjit-o, o să o măcinăm, o să o pun aici, aici avem mierea. Așa, și punem toată nuca aici. Aici am 150 de nuci. Așa, ia să punem totul așa aici. Așa. Și am să macin mai întâi, să începem cu nuca, să fie gata. Așa. I-am deschis și cuptorul să fie cald. Aici avem aluatul, a început să crească. Uitați-l. Vreau să încerc astăzi mucenicii făcut cu aluatul de la pâine, pentru că are și ou, are și unt și este pâinea cu ou și cu ulei. Și aici am puțină Nutella. Am să-i umplu astăzi, ca să fie dulci. Umplu, am să pun puțină nucă. Am pus puțină Nutella sau o puțină ciocolată, un pic de cremă sau un gălbenuș cu, de ou cu cacao, puteți spune, și cu nucă. Și apoi umpleți mucenicii. Sau și cu dulceață cu nucă puteți. Am să încerc și cu dulceață. Astăzi nu, dar în zilele acestea. Și dăm deoparte. O să luăm aluatul și o să-l punem așa pe masă. A crescut, ia uitați-vă cum arată. Aluatul. Așa. Și o să facem ucenicii. Și la... Cam în jur de 70 am să le fac. 77, aici are 80. Au toate cam cât în jur de 70. Așa. Și împăturim aici. Cum v-am arătat, eu le împăturesc așa. Și lăsăm să se odihnească puțin. Uitați așa. Și apoi întorc. Și împăturesc invers. Și fac o mică presiune așa aici. Și apoi trag de desubt. Așa. Bună ziua, bine ați venit! Aceștia o să fie sfințișorii. Așa. Umplutura. Am să iau, aici am cam două linguri de Nutella sau cremă de ciocolată. Puteți pune și un gălbenuș de ou
cu cacao și cu nucă în interior sau dulceață. Și o să punem așa, una, două linguri. Și amestecăm. Și o să umplem cu această cremă. Nu, că eu am prăjit-o mai întâi și după aceea o avulcinat-o. Așa. Și aici avem nucă cu ciocolată sau cu Nutella. Puteți pune și puțină dulceață cu nucă. Am un sucitor. Și să întindem. Eu am aici puțin unt topit. Imediat vă arăt cum vreau să le fac. Așa. Și o să întindem așa bine. Să le întindem așa pe toate mai întâi. Ca să aibă timp aluatul să se odihnească. Așa. Le facem așa și după aceea să preparăm primul umplut. Eu mi-am pregătit o tavă tapetată cu hârtie de copt. Le lucrăm pe toate odată, cum facem și la pâinea împletită, tot la fel. Așa. Pe cea din care am făcut-o prima și o întindem din nou. Acum să umplu, doar aici pe margine am să pun. Așa, să mă ajut cu o linguriță. Și am să pun așa câte puțin, câte puțin. Aici am puțin unt și am să ung aici. Untul moale. Și am să ung cu puțin unt. Deoparte și răsucim. Și închidem la capete. Îl lăsăm deocamdată aici într-o parte și le facem pe celelalte. Și după aceea le întindem și dăm forma de 8. Așa, întind. Strângem așa bine. Așa. Așa.
Astăzi vreau să încerc această rețetă de aluat la mucenici, care tot ce-i trebuie. Și sper să vă placă și vouă. Așa. Punem puțin în cremă. Punem unt. Ia uitați cum arată. Și după aceea o să le întindem. Așa. Ia să vedem cuptorul. Finica mea am să o bag între timp la cuptor. Ia uitați. A crescut puțin, puțin, puțin. Nu trebuie mai mult. Ca să o scoatem. Așa. Să strângem așa bine, ia uitați. Așa. Și întindem. Întindem, întindem. Și am să fac încă unul, acesta, și ceilalți doi îi fac simpli. Așa. Întoarcem așa. Așa, punem unt. Untul topit. Cine dorește, îi poate face și de post. Face de post doar cu ulei, fără ou și umpluți cu dulceață și cu nucă. Așa. Punem așa aici, întindem. Sfințișor, sfințișor sau mucenici, mucenici. Depinde de zona, de unde venim.
Am lăsat în comentarii de unde veniți și ce fel de mucenici faceți. Eu le spun și sfințișori. Sfințișori, sfințișori. Eu nu îi însiropez niciodată. Cum îi scot din cuptor calzi, îi dau prin miere și apoi prin nucă. Multă miere și multă nucă. De aceea cât mai puțin zahăr în aruat. Așa. Am terminat și crema noastră. Și ceilalți doi o să-i facem simpli. Am să vă arăt imediat cum. Așa. Punem aici ca să avem așa. Am terminat și cu crema. Așa. Punem unt. Untul să fie moale topit. La temperatura camerei, cât mai moale. Așa. Închidem puțin așa aici, ca să nu se desfacă. Și lăsăm deoparte. Și după aceea ne ocupăm din nou. Și acum să-i facem pe cei simpli. Și doi. Eu le fac pe rând ca să aibă timp să se așeze aluatul. Să nu se întoarcă înapoi. Așa. Și acum o luăm pe ceasta, o mai întindem puțin și formăm mucenicul nostru. Aceștia sunt simpli, aceștia sunt umpluți. Așa. Eu am să dau doar în mijloc, așa puțin cu unt. Puțin, puțin, puțin. Și apoi am să răsucesc. Așa. Așa. Strângem la capete aici și dăm deoparte. O luăm pe cealaltă. Și tot la fel, dăm cu puțin, cu puțin unt pe mijloc, așa aici. Așa. Și întoarcem. Punem aici deoparte. Dăm deoparte și sucitor. Și acum ne întoarcem la primul. Așa. Și încet, încet îl întindem cu
mare, mare grijă că avem crema în interior. Așa. Le întoarcem așa puțin câte puțin. Mare, mare grijă. Răsucim așa, să întindem. Așa. Așa. Punem așa aici. Și acum răsucim. Aici aștia doi. Și punem așa aici. Așa. Și acum aici unim. Unim bine, bine, bine. Și ăștia o să rămână așa. Ia uitați, simpli. Sunt umpluți. Acum am să aduc o tavă. Ia uitați, am tapetat-o cu o hârtie de copt. Și o să punem așa aici, să vedem. Să mincăm așa aici. Așa, și o să-i așezăm așa aici, unul lângă celălalt. Îi unesc bine, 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 strângem așa aici și apoi întoarcem. Uitați-i. Așa. O să răsucesc invers să se prindă bine. Așa. Așa. Lăsăm așa și aceștia să îi împletim. Împletim așa frumos, frumos, în două. Tot la fel. Lipim și întoarcem. Ia uitați. Sfințișorii mucenicii. Așa și îi lăsăm să crească. Acum am să-i un cu ou. Lăsăm să crească puțin. Aici mi-am preparat un ou. Așa.
am să pun bușul aici. Și n-am să pun tot albușul. Am să pun decât o parte din albuș. Așa. Să lăsăm mai mult găbenușul. Și să-i ungem. Eu am pus aici unde am avut untul. Mulțumesc, Gabriela. Găbița. Gabi, eu nu văd aici. Petronela. Mulțumesc, mulțumesc. Sunt simple. Rețetele mele sunt cele mai simple. Mai fac și așa, dar de obicei sunt simple. Așa. Îi ungem. Îi facem așa frumos. Îi lăsăm să crească puțin. Și apoi îi dăm la cuptor. Așa. Dăm deoparte. Ia uitați. Și acum îi lăsăm să crească puțin și îi dăm la cuptor. Este puțin. Eu vă aștept și pe canalul meu de YouTube să vedeți rețetele care eu le-am preparat. Sunt foarte multe. Sunt peste 600 de rețete. Și am foarte multe rețete de cozonaci. Cine dorește să le vadă, fiecare cozonac are rețeta lui. Nu am un cozonac cu aceeași rețetă. Am cozonaci cu aluat opărit, fără frământare, cu frământare, cu ouă întregi, cu ouă întregi și gălbenușuri, cu gălbenușuri mai puține și gălbenușuri foarte multe. Sunt foarte, foarte multe. Așa. Am pască. Am pască, două rețete de pască. Sunt super. Să le încercați să vedeți cât sunt de aromate. Am pască și cu ciocolată făcută. Și am și pasca care se face aici în Italia, pastiera italiană. Este foarte, foarte, foarte bună. Că este făcută cu grâu. Este foarte bună. Doar să le încercați și atunci o să-mi lăsați mesaj în comentarii, să-mi spuneți cum, dacă v-au plăcut. Sărmăluțe? Am rețeta de la sărmăluțe. Să știți că sunt sărmăluțele care au gustul celor care le mâncăm când ne ducem la nunți și ne plac mult, mult, mult. Sunt foarte bune. Sărmăluțe și cu varză, cu varză murată. Sunt preferatele mele, dar și cu frunză de vie. Vie din grădină de la bunicii mei. Noi în fiecare an culegem. Cum vă spuneam, noi frunza de vie o culegem în fiecare an. În momentul când este proaspătă, să fie foarte cald afară și în sticle de plastic, noi o punem, le punem una peste cealaltă, le răsucim și le băgăm în sticlă. Și imediat după ce am umplut, închidem, având în vedere că ele sunt calde, se creează acel vid și se mențin și 2-3 ani. Eu nu mai frunze așa folosesc pentru sarmale puse de mămica mea. Le punem în fiecare an. Anul trecut am pus, o să punem și anul acesta. Să sperăm că o să fie bine pentru toți. Și să ne rugăm, să ne rugăm pentru Ucraina și pentru noi, să ne rugăm, că avem de-a face cu un nebun. Așa. Să facem pozne, ia uitați. Să încercăm cu scobitoare să vedem cum sunt. Așa. Aceștia. Nu, sunt gata. Sunt gata. Îi dăm deoparte. Închidem cuptorul. Așa. Și o să-i punem așa pe masă, fără tavă. O să-i pun așa pe masă, fără tavă. Vedeți? Ia uitați ce frumos au ieșit. Fierbinți.
fierbinți, fierbinți. Patru de aici sunt pentru cine a venit acum, sunt umpluți cu Nutella și cu nucă și aceștia sunt simpli. Acum am să-i dau cu miere de albine și dăm prin nucă. Uitați, așa. Ia uitați, îi dăm așa cu miere. Cu multă miere. Așa. Sunt fierbinți. Așa. Și acum îi dăm prin nucă. Ia uitați. Imediat o să-i rupem să vedem cum sunt și în interior. Așa. Aluatul, cum v-am spus, are doar o linguriță de zahăr, pentru că are Nutella în interior și miere pe deasupra și nu este nevoie să... Așa. Să fie mai dulci de atât. Ia uitați, cu multă, multă nucă. Așa. Eu îi dau imediat cum sunt calzi. Cum v-am spus, eu nu îi însiropez. Așa. Fiecare familie face pentru familia, pentru copii, pentru soț, cum le place. Așa. Punem așa aici. Punem miere. Ia uitați. Miere multă. Top. Dacă ați ști cât de tare fric, sunt fierbinți. Așa. Punem așa aici. Și acum să-i dăm și pe aceștia simpli. Aceștia sunt simpli, simpli. Ceilalți sunt umpluți. O bunătate. Și-i dăm așa prin nucă, ia uitați. Să se lipească bine. Sfințișori, mucenici, mucenicii, ia uitați, ce spuneți, rupem unul, să vedem cum arată, să rupi așa. Cum arată în interior. Așa arată. Sunt buni, buni, calzi. Ia. Sunt buni, buni. Ia uitați cum sunt umpluți, vedeți? Astăzi eu vă pup dulce. Vă doresc multă, multă sănătate și numai bine. Vă doresc multă, multă sănătate și numai bine. Vă pup dulce. Și ne vedem. Ne vedem cu alte rețete. Și să știți că în fiecare vineri, în jur de 11-12, intru în direct. În fiecare vineri. Deci vinerea sunt lipsită. Vă zi frumoase, vă îmbrățișez cu mare, mare drag pe tot și vă pup dulce. La revedere, pupii!